Bun găsit, prieteni! Astăzi călătorim în Costa Rica, o destinație unde natura este personajul principal. Costa Rica este un stat situat în America Centrală, între Nicaragua la nord și Panama la sud, având ieșire atât la Oceanul Pacific cât și la Marea Caraibilor. Deși este o țară relativ mică din punct de vedere al suprafeței, Costa Rica se bucură de o diversitate naturală remarcabilă, fiind considerată una dintre cele mai bogate regiuni ale lumii în ceea ce privește biodiversitatea. Pentru turiști, Costa Rica reprezintă o destinație ideală pentru ecoturism, aventură, relaxare și descoperirea unei culturi autentice, profund conectate cu natura. Relieful din Costa Rica este variat și spectaculos. Țara este traversată de mai multe lanțuri muntoase, dintre care cele mai cunoscute sunt Cordiliera Centrală și Cordiliera de Talamanca. Aici se află numeroși vulcani, unii activi, alții adormiți, care pot fi vizitați în condiții de siguranță. Printre cei mai cunoscuți vulcani se numără Arenal, faimos pentru forma sa conică, aproape perfectă, Poas, cu unul dintre cele mai mari cratere vulcanice din lume, Irazu, de unde în zilele senine se pot vedea atât Oceanul Pacific cât și Marea Caraibilor. Pe lângă munți și vulcani, Costa Rica este renumită pentru pădurile tropicale dense, pădurile de ceață aflate la altitudine, plajele întinse, cu nisip alb, auriu sau chiar negru de origine vulcanică, râurile și cascadele spectaculoase. Unul dintre cele mai impresionante aspecte ale Costa Rica este faptul că peste un sfert din teritoriul său este protejat prin parcuri naționale și rezervații naturale. Deși ocupă mai puțin de 1% din suprafața planetei, țara adăpostește aproximativ 5% din speciile de plante și animale cunoscute la nivel mondial. Printre animalele emblematice se numără leneșii, maimuțele urlătoare și capucin, tucanii, papagalii ara, broaștele colorate, jaguarii mai rar întâlniți, dar prezenți în zonele protejate. Parcurile naționale importante precum Manuel Antonio, celebru pentru combinația dintre plajă și junglă, Corcovado, considerat unul dintre cele mai sălbatice și bogate ecosisteme din America Centrală, Tortuguero, cunoscut pentru plajele unde țestoasele vin să-și depună ouăle. Costa Rica oferă experiențe diferite pe cele două coaste ale sale. Coasta Pacificului este mai dezvoltată din punct de vedere turistic și oferă stațiuni moderne, plaje ideale pentru înot, condiții excelente pentru sporturi nautice, apusuri spectaculoase. Zonele Guanacaste și Punta Arenas sunt printre cele mai vizitate. Coasta Caraibilor este mai puțin aglomerată și are un farmec aparte, influențat de cultura afro-caraibiană. Aici plajele sunt mai sălbatice, vegetația mai densă, iar atmosfera mai relaxată. Costa Rica are un climat tropical cu temperaturi plăcute pe tot parcursul anului. Există două sezoane principale: sezonul uscat, aproximativ din decembrie până în aprilie, sezonul ploios, din mai până în noiembrie. Sezonul ploios nu înseamnă ploi constante, ci mai degrabă averse scurte, de obicei după amiaza, care fac natura și mai verde și mai spectaculoasă. Mulți turiști aleg această perioadă pentru prețuri mai accesibile și un număr mai mic de vizitatori. Costaricanii sunt cunoscuți pentru atitudinea lor calmă și prietenoasă. Expresia pura vida, viață pură, este mai mult decât un slogan, este o filosofie de viață care exprimă bucuria lucrurilor simple, respectul pentru natură și optimismul. Cultura este un amestec de influențe indigene, spaniole și afrocaraibiene. Muzica, dansurile, sărbătorile locale și gastronomia reflectă acest amestec. Mâncarea tradițională este simplă, gustoasă și bazată pe ingrediente proaspete: orez, fasole, porumb, fructe tropicale, pește și fructe de mare. Moneda oficială a Costa Rica este colonul costarican, numit astfel în onoarea lui Cristofor Columb, Cristobal Colon în spaniolă. Caracteristici principale: simbol colon costarican, subdiviziune centim, deși în practică monedele mici sunt folosite rar. Bancnotele sunt colorate și moderne, fiecare reprezentând personalități istorice și elemente ale biodiversității naționale. Monedele și bancnotele sunt ușor de recunoscut și adaptate inclusiv pentru persoanele cu deficiențe de vedere, având dimensiuni și texturi diferite. În zonele turistice, dolarul american este adesea acceptat
acceptat, însă restul se oferă de regulă în coloni. Pentru turiști este recomandat să aibă o combinație de colonii și valută, mai ales pentru piețe locale, transport public și magazine mici. Costa Rica este considerată una dintre cele mai sigure țări din America Latină. Nu are armată din anul 1948, investind în schimb în educație, sănătate și protecția mediului. Infrastructura turistică este bine dezvoltată, drumuri accesibile spre majoritatea atracțiilor, cazare pentru toate bugetele, de la pensiuni simple la hoteluri de lux, ghizi locali bine pregătiți, în special în parcurile naționale. Costa Rica este o destinație pentru cei care doresc să se reconecteze cu natura, să descopere peisaje spectaculoase și să experimenteze un mod de viață echilibrat. De la junglă și vulcani, la plaje exotice și o cultură primitoare, această țară oferă experiențe autentice, memorabile și profund diferite de turismul de masă clasic.